La început de primăvară sărbătorim și ziua persoane dragi, femeia mamă, bunică, soție, soră, fiică și de ce nu, soacră. În continuare, cântecele și versurile le dedicăm în mod special ființei dragi mama. Vă voi spune o legendă leasă din folclorul indian și tradusă de George Coșbucă, care se intitulează Legenda Trandafirilor. Am emoții.
O mamă tânără într-un sat al Indiei trăia iubită de soțul ei și fericită de multe ei s-au dat. Statornică îi trecea viața cum trece în farmec dimineața pe un câmp frumos și plin de flori. Și i-au dat zeii îndurători un copilaș, ca el să-i fie cea mai înaltă bucurie în traiul ei de rău scutit. Dar într-o zi s-a îmbolnăvit cel desnădată mână în mână și s-a zbătut o săptămână și a 8-a zi el a murit. Din lut era. S-a întors în lutul creierii noastre a tuturor. Și mama își blestema trecutul și se îngrozea de viitor. Vedea întreaga ei viață un câmp pustiu, prin care ea cu multă plângere își ducea durerea timpului de față. Și cu copilul mort la piept, aleargă înnebunită mama și la picioarele lui Brahma, în templu ea se duce drept, cuprinde gleznele mărețe a zeului cu 4 fețe și în hohot tânguios de plâns, obrazul și-l lipește strâns de piatra cea din veac cioplită. Tu, patimă nebiruită a dragostei cioaite noi, Părinte, de ne dai în bine, de ce îmi cer iarăși și înapoi? Oh, lasă-mi viu copilul, Doamne! De ce mă alungi Tu cu dureri din ziua caldei primăverii, noaptea pustiitei toamne? Și atunci, prin templul luminat, un sunet vâjind coboară, ca vulți multuri ce grabnic zboară și în piatră Brahma s-a mișcat. Femeie, eu sunt mila milei. În stânga am lumina zilei și vorbele. În dreapta port lumina gândului și fapta. Îmi voi deschide, dar în dreapta, ca să-ți înviu copilul mort. Tu mergi și cată pe pământ o casă în care niciodată n-au fost dureri și nici nu sunt. Și acolo pune jurământ ca să plângi viața toată. Că de lumină vei fugi fiind de-a purul supărată. Că n-ai să râzi cât vei trăi. Cel mort atunci va fi în viață. Cădința scrisă în față e pleacă. Și din sat în sat, prin toate casele a umblat. Și a găsit în casa aceea că pe un fiu mort plângea femeia. Și într-altă casă plin de dor, copiii plâng pe mama lor. Și un bărbat în casa asta plângea că i-a murit nevasta. Și nicio casă n-a găsit fără dureri un loc schimb. Și s-a întors la templu, mamă. Nu-i nicio casă în lume Brahma scutită de dureri și amar. Părinte al vieții, e în zadar de a-și alerga o lume toată. O, lasă-mi viu copilul, tată! Și ca un tunet depărtat, prin templul sfânt s-a ridicat un vuiet aspru de furtună și un glas puternic. Ești nebună? Vrei întuneric? Dar să-mi spui, poți face întunecime plină în locul unde nu-i lumină? Și întuneric unde nu-i tu faci lumină? Zile triste, fără plăceri, tu cum le crezi? Și de există alb. Nu vezi că negru îi face să existe? Aceasta tu nu o înțelegi? Ai pentru tine alte legi? Dar pentru un om stricat la minte, nu schimbă zei ce-au făcut, ce a fost în veci, ce-au trecut, în veci va fi de-acum. Și cei vii le vor înceta să râdă blestemându-și soartea. Cei morți din groapă s-or scula și-o râde ei. Nimic nu-i moartea, viața-i tot. Auzi cuvântul. Nebunii n-au nimic de ajuns. Și biata mamă n-a răspuns. Plângând, a mobilit pământul, pe fiul ei l-a dat lui Iama și-a plâns o zi întreagă, mama. Mormântul în brațe ea l-a strâns
Și noaptea întreaga tot plâns și-a tresărit în zorii zilei și o clipă s-a pierdut în vis. O mângâiere i-a trimis din ceruri Brahma, mila milei. Din lacrimile plânse în zori a răsărit o albă floare. Și peste noaptea ei plânsoare s-au prefăcut în roșii flori. Erau frumusețile luminii, dar aveau spini. Și atâta. Ce? Ea, beata, nu mai vede spinii și adună flori și mâna ei sângera, dar nu o doare, căci pentru un spin avea o floare. Așa e scris în Cartea Sfântă a Legii Legilor. De atunci răsar aceste flori pe lungi, flăcăi în poezii le cântă și le slăvesc de atunci pe drept, nevestele le pun în piept, iar fetele le pun în plete. Și în templul zeilor, doi miri împodobesc cu flori vesmântul și mame triste pe mormântul copiilor pun trandafiri. De ei, cine își ascunde fața de teamă că de ghimp sunt plini? Și dacă viața are spini, de ce te plângi că e rea viața? Bravo! Profesoară, mulțumesc frumos. Da, profesoară. Mulțumesc.